dragul meu, dacă voi credeți că o să creșteți copilașul ăsta doar cu asemenea, doar cu fructe și legume, vai de capul vostru. Mama, crede-mă că este mult mai bine așa. Bunica, eu n-am voie să mănânc. Îți dai seama ce a făcut puiului? Ce a făcut puiului? Le-a omorât. Eu nu mănânc. Uitați-vă și voi ce analize are copilul ăsta. Uitați-vă și voi ce ați făcut din copil. Uitați-vă ce se întâmplă cu copilul. Tu ai pus copilul analize copilul nostru? Da, că e nepoata mea și am dreptul. Hai să facem ceva încât mama să nu mai stea cu copilul. Sunt de acord că are o influență negativă, dar pe bune, eu vin de la muncă obosită. Eu trebuie să stau cu copilul, să-i răspund la întrebări, să-i fac temele, să o ajut cu temele. Eu nu am... Nu pot să stau cu ea, înțelegi? Nu am chef, sunt obosită. Eu nu vreau copilul ăsta. Nu vreau. Ați avut în față niște analize. N-ați început să vă îngrijorați, să puneți niște întrebări, dacă oare e bine ceea ce facem, calea pe care mergem cu fica noastră? Am să găsesc eu altă cale, am să merg de fapt pe alte căi, care ca să vă fac să înțelegeți că voi, cu Miruna, sunteți pe o cale greșită. Trăim într-o lume în care informația este foarte aproape de noi. Putem accesa mii de pagini de internet, mii de articole care să ne ajute să ne lărgim sfera de cunoaștere. Însă nu trebuie să cădem în capcana în care să credem că lectura noastră pe internet sau participarea la tot felul de cursuri de 3 zile, săptămâni sau câteva luni poate înlocui adevărata știință. Consecințele unei astfel de abordări pot fi, credeți-mă, dramatice. Corina și Andrei sunt împreună de 11 ani și de 3 ani, din anumite motive pe care o să le aflăm pe parcurs, au hotărât să devină vegani, adică nu mănâncă decât fructe, legume și semințe neprocesate termic. Acela stil de alimentație i l-au impus și fetiței lor de 10 ani, pe care o cheamă Miruna. Ești bucuroasă, mami, că vine bunica să te ia? Ce? Normal, mami, că sunt bucuroasă. Mai bine să stau cu bunica în locul vecina. Așa e, da. Are dreptate. Deloc nu se joacă cu mine. Dar bunii se joacă, da? Da. Măcar ea mai stă cu mine. Realmente mă pune într-o cameră să stau la televizor. Nu-i bine. Nu avem ce să facem. Noi muncim foarte mult. Muncim pentru tine, crede-o. Pentru viitor frumos. Auzi? Vezi, când te duci la bunii, mănânci ce ți-am pus eu acolo, da, în pungă. Deci să nu te prind că îți dă bunii ceva și tu accepti. Da. Nimic. Să nu asculți, da? Ai acolo un punguliță totul sortat, dimineața, la prânz, seara, da? Mănânci ce este acolo, da. Ok? Ce știi de ce? Trebuie să mănânci așa? Pentru că e bine să ai un ten frumos, să ai o respirație fresh. Dacă mănânci legume și fructe, vei fi mereu sănătoasă. Sunt căsătorită de 11 ani cu Andrei și avem o fetiță, Miruna. E destul de cumințică, asta e evident pentru că am crescut-o cum trebuie. Da, mami, n-am uitat sloganul nostru. Vegan și sănătos, totul este roz. Super, bravo. Bravo, tate, așa te vreau. Eu și familia mea suntem vegani de 3 ani de zile. Acest lucru înseamnă că mâncăm doar legume și fructe crude, neprocesate. Dar ca să știți că doamna asta nouă mi-a spus că nu e ok să mănânc doar fructe și legume. Mă, mami, lasă-o pe doamna, n-ai văzut ce cât e? Să mai slăbească și ea, să mănânce și ea fructe și legume. Dar și copiii îmi spun. Trebuie să ascunzi de părinți. Uite, mama ta, ce frumoasă este. Și mănâncă același lucru ca și tine și tu vei fi la fel. Și ești deja, mămică, pentru că mănânci sănătos. Preferăm să fim văzuți ca niște ciudați, dar să fim sănătoși, să avem o minte sănătoasă și un corp sănătos. A venit bunii! Iubito, a venit mama ta. Te duci și trof? Să-i deschizi? Îmi place foarte mult să stau cu bunii, pentru că ani de zile am vorbit doar cu ea la telefon. Că sunt grași. A, da? Da, da. Mersi că ai venit. Alo, bună, hai. Andrei! Bună, bună prințesa mea, ce hai, faci? Stai, stau și eu jos. Ce faci, bunii? Ești cu minte? Da, bravo. Și cam cu tati.
Ești cu tati și cu mami? Haide, ai grijă. Ce faci, mamă? Ce să fac și eu? Am venit să îmi iau domnișoara la mine. Dați voie? Sigur că da. Merge la mine? Mama s-a întors de curând din Spania. A fost acolo pentru a o ajuta pe sora mea cu fetițele ei gemene. Acum fetițele s-au făcut mai mari, așa că mama s-a întors în țară. Hai, bunica, să vezi și o să ne distrăm zilele astea. Ei, în sfârșit! Bravo, uite, ți-am adus un cadou. Vrei să vezi ce e înăuntru? Vreau eu! Te rog, te rog. Ce-i aici, bunica? Păi uite-te! Wow! Îți plac? Mhm. Bravo, mă bucur că îți plac. Ia stai, Andrei, uite-te la eu un pic, te rog. Ești din piele naturală? Da, ce ai? Ce-i luat copilului altceva decât piele naturală? I-am luat un lucru de calitate. Mamă, tu nu înțelegi. Da, deci Corina, sunt din piele naturală. Mamă, ți-am explicat de atâtea ori că noi nu facem rău animăluțelor. Copilul ăsta l-am crescut în spiritul ăsta, înțelegi? Cum să poarte, ok, nu mâncăm pentru că nu vrem să omorâm animalele, nu vrem să ne îmbolnăvim, da? De ce te face să crezi că o să o las în calți așa ceva? Decât să știu că un animal a suferit pentru niște ghetuțe, mai bine să nu mai le port. Vrem să o ajutăm pe Miruna să crească în spiritul în care să iubească natura și să iubească animalele. Da, am înțeles. Nu mănâncă, nu mănâncă. Nu mâncați nici voi, sunteți vegani. Dar chiar așa nici să poarte niște ghetuțe de piele, de calitate? Ce aveți? De ce? Pentru că există piele ecologică care e foarte bună, e la fel de bună, înțelegi? De ce să omorâm un animăluț pentru asta? Mamă, soacră mi-a educat într-un fel. Așa va trebui să fie mereu, nu putem schimba chestia asta. Ne stătorim foarte mult să implementăm această chestie în cap. Deci, Andrei, ia și du-te și aruncă-i, arde-i. Copilul meu nu încalță așa ceva. Mamă, te-am rugat să nu mai iei așa ceva, dar tu nu ne înțelegi deloc? Mama știe că noi suntem vegani, dar cred că încă nu s-a obișnuit cu ideea asta. Ne ajută soacră mea, dar mai bine să-și vadă de treabă ei în ceea ce privește fata noastră. Au dreptate. Chiar și dacă tu i-ai adus, îmi plac foarte mult. Dar mama știe și cu tata mai bine. Chiar și dacă e dintr-o oiță, dintr-un porcușor, nu trebuie să încalți. Atunci faceți ce știți voi, aruncați-i la gunoi. Deci fii atentă, mamă. Da. Cât stă la tine, avem așa. Mic dejun, îi dai asta la micul dejun. Da. Asta pentru a doua zi, da. La fel micul dejun. Mm-hmm. Și prânz, îi dai la prânz de două ori, te rog din suflet să nu îi dai absolut nimic pe lângă. Nu. Înțelegi? Deci asta da. E mâncarea ei, știu că atât da. E porția pe care trebuie să o asimileze, pe asta îi le dai nimic altceva, ne-am înțeles? Așa am să fac, sigur. Fica mea spune că se mănâncă numai legume, numai fructe și legume. Păi acasă pe ea am crescut-o cu de toate, cu mâncare gătită, cu toate bunătățurile. Dragul meu, dacă voi credeți că o să creșteți copilașul ăsta cu doar cu asemenea, doar cu fructe și legume, bai de capul vostru. Mama, crede-mă că este mult mai bine așa. Știm noi, că am studiat. O fi mult mai bine așa, dar omul s-a născut omnivor, nu erbivor. Deci, mamă, te rog frumos să nu te mai bagi în educația copilului meu, că altfel nu mai vezi. O duc la vecină. Nu vreau la vecină. Stai, iubito, cum? Când nu era soacră mea în țară, noi mai apelam la o vecină care ne ajuta cu Miruna, că noi eram foarte ocupați cu munca. Când nu era bunii, stăteam cu o vecină, dar nu era deloc drăguță. Hai liniște, pot. Deci, da. Mamă, poți să respecti ce te-am rugat? Dacă voi spuneți așa, hai, draga mea, îmbracă-te și hai să plecăm. Vă doresc acolo unde mergeți să aveți zile plăcute, să vă distrați și să ne revedem. Ce distracție, doamnă, că muncim foarte mult. Mergem să muncim. Nu avem timp și chef de distracții, crede-mă. Fiica mea și cuginerele meu pleacă cu munca la Brașov. De-aia iau pe nepoțică la mine. Lăsați că o să vă distrați acolo, o să vă plimbați și să ne vedem sănătoși, să ne revedem sănătoși. Da.
Deci, alea, te rog să da. Respecti. Iubitule, aruncă, te rog, asta la gunoi, că nu vrem așa ceva în casă noastră. Mai bine dați-le la niște copii săraci, nu le aruncați la gunoi. Sunt atâția copii care au nevoie de o ghetuță. Voi de ce trebuie? Da, să le dau eu la un vecin care sunt săraci. Pentru că părinții fetei urmează să plece din București, bunica o ia pe Miruna la ea acasă. Și pentru că nu este de acord cu conceptul de veganism, pe care îl vede ca pe un pericol pentru sănătatea nepoatei, ne întrebăm firesc dacă ea va respecta sau nu meniul impus de părinți. Bunica, dar de ce mi-ai pus farfurie? Că dar îmi curesc astea. Lasă, bunico, lasă, rezolvăm noi. Îți dau să mănânci ceva bun. Păi, astea sunt bune. Sunt bune, dar eu am ceva și mai bun și o să-ți placă și ție. Ce? Ți-am cumpărat eu ceva bun. Dar mami știe? Nu știe, dar rămâne secretul nostru, că știi că întotdeauna noi avem secretele noastre. Din nou? Din nou. De ce te superi? Nu te supăra. De ce nu poți să-i ascult eu pe mami și pe tati? Pentru că eu am ceva mult mai bun decât aia. Dar e sănătos? Foarte sănătos. Sigur? Sigur. Ok. De fiecare dată când o iau pe Miruna la mine, nu-i dau să mănânce ce îmi dau părinții ei. Tu ascultă-mă pe mine, că știi că nu o să dăm greș împreună. Ia uite ce ți-a gătit bunica! Mâncare sănătoasă! Știam eu că bunica o să-mi dea mâncare gătită. Mereu face asta. Bunica! Eu n-am voie să mănânc! Îți dai seama ce a făcut puiului? Ce a făcut puiului? Le-a omorât! Eu nu mănânc! Vai, dar nu știi ce bun este! Are proteină! Are proteină și crești mare și de la asta. Asta e foarte bună. E un pui de țară, nu e pui de la injectat. Îi mulțumesc. Tu ce ești copil rău? Hai mă, că e pui de țară, e puiuț, nu e... Eu n-am voie să mănânc. Tu mănâncă. Ia gustă. Gustă numai puțin. Hai gustă. Ai mâncat de fiecare dată, noi am mâncat împreună. Da, dar nu mai vreau să-i mint pe mami și pe tati. Dar nu-i minți. Ba da, de fiecare dată când vin la bunica, îi trișez. Sunt de acord să mănânce și legume și fructe, că așa le-am învățat și eu pe nepoatele mele din Spania. Dar nu doar asta. Ok, bunica, dar de data asta nu mai pot să mai mănânc. De zile trecute am putut, dar acum mi-e milă de el, săracul. Știi, mi-a arătat și mama și cu tata cum sunt injectați. Nu, ăștia nu sunt injectați. Ăștia sunt puișori de țară. De unde știi tu? Păi i-am cumpărat de la un țăran. Îmi place cum gătești, dar pe altă parte nu e bine ce-mi dă ea. Rămâne secretul nostru. Că toate dățile când ai venit la mine, tu ai mâncat și ai văzut cum s-a întâmplat nimic. Că tu trebuie să crești, tu trebuie să te faci mare. Și ai nevoie și de puișuri. Bine, hai că mănâncă, mă doare burtica. Te doare burtica? Ia mănâncă așa, să vezi că o să-ți treacă burtica. Dar sigur e bun? Hai că e bun. Uite, mănânci și eu ca să vezi. Dar tu chiar nu simți nevoia să mănânci un pic de carne sau... Nu mai e vegetariene, adică nu mai morcov. Și ardei și banane simți? Uite, zic cu adevărat. Nu doar vreau să mănânc morcovi, pentru că copiii din clasă îmi fac poftă, mai și aduc sandvișuri, tot așa, pui, cartofi. Și nu ți-e poftă și ție atunci? Și atunci, de ce nu vii repede acasă să-i spui lui mami, mami, am văzut la școală că un copil a mâncat un sandwich cu șuncă sau cu ce a mâncat copilul ăla, salam acolo. Te rog frumos, dă-mi și mie, că mi-e poftă că până la urmă sunt și eu pofticioasă. Bunii, tu nu mă înțelegi. Ei mi-arată în continuu niște animale cum mor, cum îi calcă. Uf,
Nu înțeleg pe părinții ăștia ai tăi. Eu înțeleg, pentru că le vor binele animalelor. Nici măcar dulciuri nu-i dau voie să mănânce. Vă uitați la ea, săraca, e și palidă. Dar rămâne secretul nostru. Da, sigur. Promiți? Că da. Promit. Cum este și normal, până la urmă, Mirunei îi se face poftă. Puiul gătit de bunica arată bine și, în plus, aceeași bunica are și putere de convingere. Poftă bună, Miruna! După câteva zile, părinții Mirunei s-au întors de la Brașov împreună cu alți doi tineri căsătoriți, prieteni de familie. Ce trebuie spus este că ei nu au fost la Brașov în vreo delegație de serviciu, ci au participat la un curs care să-i ajute la deschiderea unei afaceri, bineînțeles, vegane. Am văzut că sunteți așa deschiși și am zis să vă propun ceva. Discutam cu soțul meu și am aflat de o ofertă, o excursie în Filipine. Plătim pentru 4, dar e la preț de 2 și mergem toți 4 ca și cum am merge doar 2. Adică ofertă ca să nu prea mai găsești. Super. Și în cât timp este plecarea sau cum? 7 zile. 7 zile 2000 de euro. Dar ar fi 4000 dacă am plecat 4. Acum dăm 2000 și plecăm toți pe banii ăștia. Ar fi super oferta. Adică e chiar avantajos. Mai ales sezonul acesta. Da, mie din păcate nu îmi place, nu... De ce? Nu, așa, dar timp sunt prins și cu alte chestii și nu-mi place. Nu este un loc foarte igienic acolo, din câte am înțeles. Dacă vrea soția mea să meargă, eu nu am nimic împotrivă, să o ia pe mama ei sau o altă prietenă sau... Îți dai seama că nu plec fără tine, iubitule, că suntem împreună în asta. Sinceră să fiu, mi-ar plăcea să merg în Filipine, dar parcă mi-e și teamă. N-aș vrea să mă întorc cu vreo malarie sau cine știe ce boală de pe acolo. Mi s-au părut mai deschiși la minte, dar totuși văd că stau de vorbă cu niște oameni încuiați. Adică nu e igienic, stai că nu te înțeleg cum adică nu e igienic. Ce, din ce punct de vedere? Am făcut și eu niște studii, am citit mai multe articole și nu-mi place locul acela, în primul rând. Apa nu este ok, te poți întoarce bolnav, adică am citit niște povești. E bună, e senzație, de-aia faci pietre la rinichi. Că e de ce bună e apa. Oricum era am înțeles, din păcate. Aici nu sunt boli, nu poți să te îmbolnăvești aici la noi, nu, e totul știi că acolo este mai dar scăzută. Dar nu mergem la o casă de pământ sau ceva de genul ăsta. Este totuși o ofertă pentru turiști de 3-4 stele, adică nu mergem oriunde. Noi în acest moment nu ne permitem nicio vacanță, iar eu unul nici nu vreau. Eu și soțul meu vrem să ne deschidem o afacere, dar nimeni nu știe nimic despre asta. Da, vă mulțumesc că v-ați gândit la noi, în primul rând, dar eu nu prea-mi plac țările astea exotice, cine știe cu ce boală ne putem întoarce, o bolnăvim și pe cea mică, chiar, din păcate, nu... Nu riscăm. Îmi pare rău, vă mulțumim. Te îmbolnăvești acolo, păi aici nu poți să te îmbolnăvești, aici nu poți să fii cu o bolă acasă. Ba da, dar aici ești la tine acasă și, sincer, nu prea-mi plac mie vacanțele așa de fel. În oferta este inclus și vaccinul de intrare, nu este nicio problemă, totul este în regulă. Da, dar noi... Avem o politică, noi nu suntem cu vaccinurile, cu pastilele, cu... În păcate, îmi pare rău. Cine e omul ăsta să mă judece pe mine la mine în casă? Dacă am zis nu, nu, să-și vadă de treburile lui. I-am spus nevestimii că ăștia nu o să meargă acolo, că sunt zgârciți, dar nu vrea să înțeleagă, stă ea să se roage de ei. Mă rog, haide, mai mâncați ceva oricum. Nu mai mâncăm, hai, mergem? Da, sigur, sigur. Cum o să mergeți deja? Hai să ne uităm și noi la un film sau ceva. Ne grăbim. Sincer, chiar ne grăbim. Mare drag pe drumuri. Abia bine că s-a terminat cursul ăsta, vreau să stau și eu liniștit un pic, să mă liniștesc și... Mulțumim pentru amabilitate, chiar ați fost drăguți. Da, uite, abia ați luat o migdală, dar haide. Am timp să mănânc în Filipine la fructe, lăsă-mi iasă pe nas. Mulțumim mult! Mulțumim mult! Plăcere! La revedere! Preferăm să fim precauți, ne este ok și acasă. Stăm cu Miruna, ne plimbăm, facem sport. După cele câteva zile petrecute cu nepoata ei, bunica o aduce pe Miruna acasă, iar prima grijă a părinților este ușor de intuit. Mami, tati! E cineva acasă? Unde sunteți? Ai ajuns, mămică, bună! Păi, mami! Bine! Bine ai venit! Bună, mamă! Unde-i bună tati? Seara! E la baie, trebuie să iasă și el imediat. Ce faceți? Bine! Cum a fost la bunii? A fost foarte frumos. Am jucat. Ce ați mâncat? Ce ți-am dat eu, da? Da.
Sunt foarte bun morcovi. Da, mămică, știu. Să știi, mamă, că am văzut un anunț la poartă că trebuie să facă copiii un vaccin antigripal și cred că și tu trebuie să-i faci Mirune, că așa este normal, mi se Mama, pare normal. Nu mă mai lua cu ce e normal. Deci ăștia cu industria lor farmaceutică te pun să faci vaccin antigripal ca să scadă sistemul imunitar, ca apoi să te îndop cu pastile de la ei, înțelegi? Eu nu-i fac Mirunei așa ceva pentru că nu are nevoie Miruna de așa ceva. N-am mai fost la medic de când am devenit vegană. Și uite că sunt foarte bine, n-am nicio problemă de sănătate. Deci lasă-mă cu normalitatea ta, că normalitatea asta e, nu e bună. Treaba voastră. Sărămâna! Sărămâna! Bună seara! Ce faci, Peter, tate? Ești bine? Mhm. Dar văd că te-ai cam îngrașat. Ai prins puțin volum. Ce ai mâncat la bunica? Ia spune-i tatălui tău. Morcovi. Doar morcovi? Și avocado. Și banană. Și banană. Și mai ce? Ce mai mi-ai pus? A, mere. Mere, așa. Și așa ești tu, așa grăsuță de la mere și la avocado? Păi da. Hai, fii sinceră cu tate, hai spune-mi, te rog frumos. Știi că eu îmi dau seama că min sau nu, nu? Că te-am crescut de amintitică, nu? Dorești fitița tati, nu? Hai spune-te lui tate, ce ai mai mâncat? Tatăl meu a murit de o boală incurabilă din cauza alimentației. Nu vreau ca soția și fiica mea să sufere la fel. Cum să-l lumim pe tati? Nu pot. Sigur o să descopere. Zi dacă ai mâncat ceva sau nu. Și tăcerea au răspuns, crede-mă. Bine, am mâncat doar niște cartofi. Doar cartofi, atât? Ce fel de cartofi? Și pui ai spus? Eram sigur că soacra mea trece peste cuvântul nostru. Așa face de fiecare dată. Mama mă face să mă cer cu Andrei. Ea nu înțelege că noi avem altfel de viață? A zis bunică, e bine. Hai cu tate să vorbești dincolo, da? Hai, dragă, lăsați copilul în pace, nu-l mai stresați. Da, lăsăm, nu-l sigur. Mai stresați. Sigur. Deci, mă, fi nu cu acea imediat. Ce e, dragă? Deci tu chiar nu înțelegi? Nu. Ce te pun să faci și tu nu respecti? Nu. Deci ăsta e copilul meu, ți-am zis să nu-i dai carne și tu îmi treci peste cuvânt și îi dai carne. E și copilul meu. Păi, mamă, ce ai? Eu sunt copilul tău, m-ai crescut până la vârsta asta, îți mulțumesc, dar acum lasă-mă. Faptul că îți dau privilegiu să stai lângă copilul meu, asta nu înseamnă că îți dă ție putere de decizie asupra lui. Tot eu decid, înțelegi? Am tot tăcut, dar acum nu mai pot. Le voi spune adevărul verde în față. Indirect, este și copilul meu. Și atunci eu te ajut să scap de mizeria care l-ai ținut până acum pe copilul tău. Mamă, să-ți fie rușine că vorbești și crezi așa ceva tu despre mine și despre tale noi. Să-ți fie rușine? Păi dacă treci peste cuvântul meu și dai copilului carne, am nevoie de ajutorul ei, că altfel nici n-aș apela la ea. Ar sta fata tot timpul cu noi. Până la urmă, eu nu-i vreau rău nepoatei mele. Eu nu te-am crescut cu avocado, nuci și cu cine știe ce bazaconii. Mamă, nu e nicio bazaconie în primul rând și în al doilea rând, când m-ai crescut tu, erau alte vremuri. Acum tot ce există pe piață este plin de euri, este plin de... e totul infestat, înțelegi? Le voi demonstra că ceea ce fac ei nu este bine pentru sănătatea fetei. Vreau să înțelegi că îi faci rău copilului tău. Ești un pericol social pentru ea. Nu sunt de acord. Adevăratele pericole sunt în mâncare în ziua de azi, mamă. De ce să facem cum fac ceilalți? De ce să trăim cum trăiesc ceilalți? Auzi, mă sperii cu gândirea asta a ta. Vrei să fii vegană, vegetariană, ce vrei tu să fii? Dar nu obliga și copilul tău să fie la fel ca tine. Să-ți fie rușine la obraz. Preferința părinților pentru conceptul vegan depășește o simplă opțiune și devine o obsesie. Dar care sunt oare rădăcinile acestei filosofii în cazul de față? Ce să mai vorbim? Mai e ceva de vorbit? Zi-mi tu mie, am vorbit cu cea mică, acum mi-a spus tot ce s-a întâmplat acolo. Tot mi-a spus. Ce? Am mâncat carne de pui, am mâncat cartofi prăjiți, am mâncat dulciuri. Trebuie să-l calmez pe Andrei, nu vreau să mă cer cu el din cauza mamei. Dacă era după mine, o lăsam pe fiica mea la o vecină, ca aia îi tădea să mănânce ce lăsăm noi, adică fructe și legume. A venit și ea de 6 luni în Spania și a stat de câteva ori cu copilul nostru și uite și tu ce influență a avut asupra lui. Ok, de acord. Hai să facem ceva încât mama să nu mai stea cu copilul. Sunt de acord că are o influență negativă, dar pe bune, eu vin de la muncă obosită. Eu trebuie să stau cu copilul, să-i răspund la întrebări, să-i fac temele, să o ajut cu temele. Eu nu am
Nu pot să stau cu ea, înțelegi? Nu am chef, sunt obosită. Eu nu vreau copilul ăsta. Nu vreau. Și crezi că eu nu sunt obosit? Crezi că eu am chef? Dar ce putem face acum, nu? Uite, măcar am găsit o soluție prin alimentație, da? Adică cred că am găsit o soluție bună deocamdată. A trebuit să vii și tu cu altceva. Deci pe bune, eu acum oricum, dacă se dă iarăși pe mâncare gătite și toate cele, eu nu o să stau să-i gătesc ei, înțelegi? Nici mie, crede-mă, numai cât simt mirosul sau numai cât văd, mie vine să vomit. Adică nu putem să ne întoarcem la acest obicei. Deci tu ai vrut copil, tu să ți-l crești până la urmă. Ce vrei? Hai să găsim o soluție. Sincer vă spun, soțul meu a insistat să facem copilul. Dacă era după mine, nu-l făceam la 23 de ani, ci îl făceam acum. Nevastă mea știe doar să judece, dar eu am venit mereu cu soluții pentru familia asta. Și eu muncesc foarte mult și eu sunt foarte, foarte obosit. Tu crezi că mie îmi convine să stau cu ea? Nici mie nu-mi convine situația și copilul, dar ce putem face acum? Ce putem face? Nu știu. Dar știi care e ideea? Ar trebui să terminăm cât mai repede, pentru că ne-am cam neglijat fetița în timpul ăsta, știi? N-am... Da, da, știi că tot ce facem, face pentru ea, ea este pe primul loc. Noi încercăm să o susținem cum putem, să-i oferim un viitor mai luminos. Mă gândeam că poate vii și tu în tabăra de iarnă. Aș vrea să intrez și pe părinții mei. Ok, și tu muncești, dar până la urmă rămâi cu copilul acasă. Vreau copil, rămâi acasă. Vrei și carieră și copil și să-ți aibă alții grijă de el cum vrei tu? Mereu spui ca și cum poate. Tu muncești, tu ești cea mai importantă și eu doar așa, sunt și eu pe acolo. Crede-mă că muncesc și eu destul de mult, ok? Și încerc să mă împarc în toate părțile, cum pot și eu posibil. Andrei, eu când vin de la muncă, eu vin foarte obosită, eu nu o să stau să gătesc copilului. Dacă vrei să ai vrut să facem copil, tu ți-l crești. Tu îi gătești, tu faci ce vrei. Și până la urmă gândește-te că dacă nu era copilul ăsta, aveam și noi 2000 de lei în plus pe lună să le punem la planul, să-i punem la planul nostru. Ai vrut copil? Acum descurcă-te. Pentru noi este mult mai comod să nu gătim. Nu murdărim nici vase, suntem și mai sănătoși și este mult, mult mai lejer. A fost ideea lui să devenim vegani pentru că a murit taică-su și nu ne plăcea nici mie, nici lui să gătim, așa că am decis că e cea mai bună soluție. Eu am venit cu ideea asta de a fi vegan, că dacă nu, și acum stătea la oală și gătea pentru noi sau pentru ea. Hai, nu fi așa, că nu suntem noi vegani doar pentru asta. Știi că am devenit vegan și din cauza a ceea ce i s-a întâmplat lui taică-tu. Mulțumesc că mi-ai adus aminte din nou, chiar aveam nevoie de chestia asta, îți mulțumesc. Nu e vorba de asta, e vorba acum să ne descurcăm în momentul de față și anume ce să facem cu mama. Nu putem să renunțăm la ea pentru că ne folosim de ea momentan, avem nevoie de ea. Da, dar o să învețe să mănânce din nou mâncare gătită și ce facem? Am muncit 3 ani degeaba, adică ne întoarce de unde a plecat. Eu înțeleg ce zici, dar atunci ți-am zis, o aducem pe maică ta în ecuație. Nu, crede-mă, nu este cea mai bună soluție pentru că nu este. Mama este departe, o aduc aici și mama mănâncă mâncare gătită. Nu știu, Andrei, trebuie să găsim o soluție. Tu vezi cât muncesc eu pentru firma asta pe care ne-o construim acum, să nu mai fim sclavi altora, da? Ok, și tu muncești, dar până la urmă rămâi cu copilul acasă. Ai vrut copil? Rămâi acasă. Vrei și carieră și copil și să-ți aibă alții grijă de el cum vrei tu? Mereu spui ca și cum poate. Tu muncești, tu ești cea mai importantă și eu doar așa, sunt și eu pe acolo. Crede-mă că muncesc și eu destul de mult, ok? Și încerc să mă împarc în toate părțile, cum pot și eu posibil. Corina, ce poți să-și dea seama că meseria de părinte este una grea. Sincer, nici mie nu mi se pare una ușoară. Mi-a fost destul de greu să o cresc pe Miruna, dar uite că au trecut ani și am reușit să o fac mare, doar eu știu cum. Da, mai Andrei, te cred, ai dreptate și nu vreau să ne certăm acum din cauza asta. Dar pe bune, uite, du-te tu acolo și stai cu ea și fă temele cu ea. Că... Nu mă duc, lasă-mă, sunt foarte obosit, nu am niciun chef, te rog eu frumos să nu mai spui chestia asta, de ce nu te duci tu? Pentru că știi că și eu sunt obosită și eu zic să te duci tu. I-am dat să citească, lasă-o să citească, nu am chef, chiar nu am dispoziție, sunt și nervos, sunt și supărat, sunt și îngândurat și chiar nu am starea necesară de a sta cu copilul. Absolut deloc. Sunt atât de obosită și desleită de puteri când vin de la muncă, că pur și simplu n-am chef de Miruna absolut deloc. Mi-aduci mie niște fructe, te rog. Bine, hai că mă duc. Mersi, te aștept aici. Biata Miruna. Niciunul dintre părinți nu are chef de ea. Corina nu pare deloc interesată de ce trăiește Miruna. Nu, ea trebuie să se odihnească, nevoie mare, pentru că a doua zi are întâlnirea cu contabilul care se ocupă de firma lor. Bună ziua, Virgil! Bună ziua! Bine. Intrați!
chiar vă așteptam. Salut, ce mai faci? Bine. Voi? Drăguț. Bine. Foarte bucuroși. Da. Da? Mă bucur, las loc. Mulțumim. Uite aici ai testatele noastre. Am muncit foarte mult pentru ele. Ai. Da. Super. 80% treaba e finalizată. Să știți că v-am găsit un sediu social până vă găsiți voi ce să închiriați și să începeți cursurile. Ce să zic? E foarte bine. Virgil este contabilul nostru. Cu ajutorul lui am reușit să ne deschidem firma la care visăm de atât de mult timp. Andrei și Corina au avut o idee bună. Sigur vor câștiga bine din asta. Tu știi de cât timp ne chinuim să facem afacerea asta? Bine că am reușit să facem și cursurile astea. Na, de 6 luni de zile tot muncim, acum am găsit și un spațiu. Da, măi, dacă începeți acum, o să meargă foarte bine. Pentru că toată lumea este interesată. De fapt, foarte mulți sunt interesați de zona asta de nutriție și chiar o să vă meargă bine. Chiar nu vine să cred că visul nostru este aproape de realitate, în sfârșit. Da. Dar știi care e ideea? Ar trebui să terminăm cât mai repede, pentru că ne-am cam neglijat fetița în timpul ăsta, știi? Da, știi că tot ce facem, face pentru ea, ea este pe primul loc. Noi încercăm să o susținem cum putem, să-i oferim un viitor mai luminos. De asta muncim pentru ea. De acord, da. Știi că facem și pentru noi, că ne place, ne place ideea asta. Toți facem sacrificii, mai ales pentru fetiță, dacă spuneți, asta e o afacere de viitor și o să aibă un venit stabil din ea. Vrem să schimbăm mentalitatea oamenilor în ceea ce privește nutriția. Vreau să-i convingem că ar fi bine să consume cât mai multe alimente în starea lor naturală. Oamenii au început să fie din ce în ce mai interesați de ceea ce consumă și sunt sigur că va fi o afacere de succes. Apropo de cea mică, cred că ar trebui să mergem să o luăm de la școală, pentru că e deja târziu și a ieșit deja. Da. Bine, voi stați liniștiți, cu firma 80% e rezolvată, ne auzim la un telefon. Mulțumim frumos! Zi bună, la revedere! Pa, pa, pa! Ceau! Pa. Da, până să-i facă un viitor atât de minunat Mirunei, ar fi bine să fie aproape de sufletul ei, de ce își dorește și de problemele cu care se confruntă zi de zi, care nu sunt deloc puține. Hei, Miruna! Bună! Vrei să dau un sandwich? Nu, mulțumesc! Păi tu mănânci numai legume și fructe. Așa e mai sănătos. Credeam că vrei, că mi-a mai rămas un ghiozdan. Nu, ești foarte drăguță. Mulțumesc! Denisa e colega mea. Ea măcar mai vorbește cu mine. Celenții, nici măcar un cuvânt. Miruna e tare ciudată. Toți colegii râd de ea. Nu te-ai săturat și tu să mănânci fructe și legume? Toți colegii râd de tine. Așa e mai sănătos. N-am ce să fac. Pentru sănătatea mea e bine. Astăzi am văzut că am mâncat doar banane și niște avocado. Vii în tabărat de iarnă? Nu știu. Mă gândeam că poate vii și tu în tabărat de iarnă. Nu știu, o să-i întreb și pe părinții mei. Sper că mami și cu tate să mă lase în tabără. Toți colegii râd de mine. Sunt sigură că nu o vor lăsa cu noi. Niciodată n-au lăsat-o. O să fie tare. Ai văzut ce a zis doamna învățătoare? O să ne dăm cu Sania, cu schiurile, o să mâncăm purceluși la cuptor. Dar sigur nu o să te lase în tabără cu părinții tăi, că sunteți ciudați. De unde știi? Oare se schimbă? Păi da, dar de ce n-ai venit în tabăra de vară? Am avut treabă. Ce treabă? Treaba mea. Nu pot fi prietena ei. Toți colegii râd de ea. Și dacă aș fi prietena cu ea, ar râde și de mine. Am săturat să mă de la o parte colegii mei. Sufăr foarte mult. Da, bine, mă fac să râd. Cred că nu te-au lăsat părinții tăi pentru că sunteți ciudați. Sigur nu o să te lase în tabăra asta de iarnă. Dacă nu te-a lăsat în tabăra de vară, hai, pa, ciudată! Aceste traume lasă urme adânci în sufletul unei copile, mai ales că cei care ar trebui să o protejeze nu au niciun chef să-i fie aproape. Ce faci, mamă? Scuze că am întârziat. Scuze. N-am. Miruna, plângi? Uite-te la tate. Ce s-a întâmplat? Ce puțin? Mica. Păi ce s-a întâmplat? De ce ești așa? Miruna? Ții, mamă. Vorbește cu noi. Țara asta, copiii sunt atât de răi din cauza părinților și a educației pe care o primesc acasă. Toți copiii râd de mine. De ce, păi? De ce? Eu mănânc doar
fructe și legume și îi mănânc altceva. Ce mănâncă, iubito? Toate animalele alea? Nu e ok. Trebuie să ne ascunzi până noi suntem părinți, noi știm ce este mai bine pentru tine. Da? Da, dar atunci de ce râd de mine? În fiecare zi merg cu o banană, cu avocado. E foarte sănătos, mămică. Eu nu știu ce e bine puiile, crede-mă. Da? Nu știm ce e bine pentru tine. Colegii Mirunei, din câte observ, sunt foarte răi. Cred că o să merg să vorbesc cu învățătoarea, pentru că nu se poate așa ceva. Noi te iubim. Mai ales că iarna asta merg și ei în tabără. Ce tabără? E tabără de iarnă, se dau pe schiuri, toți copiii zic că de ce să nu vin și eu, că părinții mei sunt niște ciudați. Lasă, iubito, nu trebuie să-i ascultăm pe ei. Nu-i asculta pe ei, tu ascultă-ne pe noi. Și ce tabără, ce să facă în tabără aia? Nu o las să meargă în tabără asta pentru că apoi o să se îmbolnăvească. Ce o să fac eu, să mă duc cu ea în spitale și toate cele? Nu sunt de acord cu asta. Eram sigură că nu o să mă lase nicăieri. Păi... toată lumea o să se dea cu schiurile, o să se joace în zăpadă, o să facă oameni de zăpadă. Da, iubito. O să mănânce. Ce o să mănânce? Crezi că tu o să ai ce să mănânci acolo? Ce o să mănânce? Purceluș de lapte la cuptor. Cum, mămică, să mănânce? Tu ce vrei să mănânci? Purceluș de lapte la cuptor? Deci tu știi că toți colegii tăi o să ajungă bolnavi după excursia asta? O să facă toxi-infecție alimentară și asta o să se întâmple cu toți. Nu, tu n-ai ce căuta acolo, nu e bine pentru sănătatea ta. Asta mai lipsea acum, să-mi spună că vrea în tabără. Pe bune, eu am bani să meargă ea în tabără când trebuie să investesc toți banii în afacerea asta. Hai că-ți arată tati, iubito, acum ce mănâncă colegii tăi acolo, da? Să vezi cum... Da, arată. Are taxoac de cojoc cu ei, știe el cum să emoționeze. Uite, tati, uite ce mănâncă colegii tăi. Uite, iubito. Uite în ce condiții sunt tratați și uciși. Cum să nu te îmbolnăvești, iubito, când mănânci așa ceva? Nu știi ce este mai bine pentru tine, iubito, da? Și trebuie să ne fie milă. Suntem părinții tăi, da? Ok? În curând, cred că nu o să vă las să meargă la școală. O să luăm un profesor să o înveți acasă ce trebuie să o învețe, pentru că școala este o influență negativă, din câte observ. Ok, de data asta mă iau după voi. Doar că... astăzi unde mergem? La bunica sau acasă? Da, mamă, trebuie să te duci la bunii, pentru că eu am urgent ceva de făcut. Trebuie neapărat să ajung într-un loc. Te duci la bunii. O să fie bine la bunii. Să mergi cu mine, iubito. Ok. Da, uite, te duce tata. Dacă nu era fiica mea, puteam să merg și eu cu nevasta mea să vedem acest spațiu. Să văd și eu cum este, pentru că am muncit foarte mult pentru asta. Deci fii atent. O iei, o duci acasă, iei haine, iei tot și o duci Dumnezeului la maică mea. Deci, pe bune, tabere îmi trebuie mie acum? Dacă nu era ea, stăteam și noi liniștiți, eram mult mai axat pe ceea ce vrei să facem. Noroc cu mama că stă ea cu ea, copilul mi-a trebuit mie acum. Ție ți-a trebuit copil, asta e. Ce vrei să facem acum? Încercăm să ne descurcăm, nu? Tabere, auzi. O să vorbim cu ea oricum, nu-i nicio problemă. O să ne înțeleagă, că nu știu ce mai bine pentru ea. Să înțeleagă. Deci iei hainele și tot și o duci la maică mea să scăpăm de ea weekendul ăsta. Stăm și noi liniștiți. E greu, e foarte greu să te împarți între copil, afacere și job. Abia aștept să vină ziua în care mă voi liniști. Hai că eu am întâlnire cu aia cu spațiu, mă duc acum să văd, să vedem dacă batem palma sau nu. Și vedem cum facem, dar stai liniștit până la urmă, dacă acum face 18 ani, am crescut-o atâta, asta e. Mai sunt puțini ani, o să fie și ea independentă și scăpăm. Bine, iubito, ai grijă și mă anunți, da? Plec, bine. Pa, iubito, te iubește, mami. Pa, mami. Pa. O să mă duc la bunii și o să mă distrez cu ea. Hai, iubito, hai să mergem. O să mergi cu noi în excursie, da, în tabere. Stai liniștit, ok? Hai să mergem. Corina și Andrei nu sunt iresponsabili pentru că asta ar implica o anumită neștiință, dar ei știu foarte bine ce fac. Cauza, egoismul cinic și orice fel de sentiment de milă sau afecțiune față de propriul copil, a cărui singură alinare este bunica. Hai, mama, nu mai fi supărată, că uite, dacă mergi cu mine la doctor, eu o să-i conving pe părinții tăi să te lase în tabără. Nu o să meargă bunica, așa a făcut de fiecare dată. Nici în tabăra de vară nu m-a lăsat. Avea în tabăra de iarnă. Da, tu știi că eu am putere de convingere.
Maica, tu trebuie să fii și tu mai hoțomană. Tu mereu mă spui acasă tot ce facem noi amândouă. Toate secretele noastre, tu te duci și spui acasă. Chiar mi-aș dori să merg în tabără cu colegii. De-aia merg cu bunica la doctor. Vreau și eu să o duc la medic, să văd dacă alimentația asta care i-au impus-o ei este sănătoasă. N-am cum, bunica, când tata se uită la mine cu ochișorii lui și mă întreabă ce am făcut și ce mai mi-ai dat, n-am cum să îl mint. Fii atentă ce facem. Uite, eu am găsit un doctor bun. Ne îmbrăcăm și mergem la doctor. Ești de acord? Nu. Bunii vrea să mă ducă la doctor, dar eu n-am fost deloc până am crescut. Nepoata mea mi se pare cam palidă. Și nebunii ăștia de părinți ar trebui să o ducă la doctor, că n-au mai dus-o de ani de zile. Uite, eu îți promit că o să mergi în tabără dacă mergi la doctor. Nu o să meargă și mai ales mama și cu tata sigur nu o să mă lase. Hai, te rog eu frumos. Uite, eu îți promit eu, că o să-i conving și o să te lase să mergi în tabără. Dacă hai să zic îmbrăc... eu că nu o să meargă. Mami și cu tate sunt într-un fel, tu ești în alt fel. Ei sunt mai răi. Tu de ce nu ești rea? De ce mama nu s-a luat după tine? De ce nu mă lasă? Sunt și eu copil. Ce las copii când vin cu mâncăruri la școală? Mi-e poftă și mie. Dar eu n-am voie. Uite, de-aia lupt eu. De-aia sunt supărată pe părinții tăi. Lupt să fii și tu ca ceilalți copii. De-aia lupt cu părinții tăi. Nu înțeleg de ce bunica insistă. Eu îi cunosc mai bine pe mama și pe tata. De-aia sunt și eu supărată, necăjită. Dar eu îți promit că până la final vom rezolva problema asta. Tu vei pleca în tabără, fain, frumos și cum nicio problemă. Cum o să plec eu în tabără? Cu toți cu ceilalți copii. Cum pleacă și ceilalți copii? Că mi se pare foarte normal. Ai încredere, bunica? Da. Bine, hai să ne îmbrăcăm. Gata? Mergem? Bravo, hai! Sper să se ține de promisiune și să-i convingă. Bine că măcar am convins-o să meargă la doctor. Chiar sunt foarte curioasă să vedem cum o să iasă analizele. Bunica a prins conjunctura potrivită să facă ce voia de mult să facă, și anume să o ducă pe Miruna la spital pentru un set de analize care să arate dacă are sau nu carențe în organism din cauza regimului dur vegan la care este supusă de părinți. Revoltător este că acest regim este impus mai mult din lenea de a găti decât dintr-o convingere că așa e cel mai bine. Îi spune bunica, a fost greu? N-a fost greu, dar mă doare un pic capul. Lasă că dacă te doare capul, mergem acasă și îți dă bunica o pastilă și o să treacă. Dar știi de ce te doare capul și ți-este rău? Pentru că părinții tăi n-au vrut să te ducă la doctor și să-ți facă vaccinul de antigripal și uite, tu s-ar putea să ai un început de viroză. Da, dar eu n-am voie să iau pastile. Nu sunt sănătoase. Ia-te după bunica, că bunica știe mai bine. Bunica a crescut-o și pe mami și pe verișoarele tale din Spania. Și bunica are foarte multă experiență și îți vrea numai binele. N-a fost atât de rău cum am crezut, doar o simplă începătură. Am făcut-o și pe asta. Am dus-o la doctor. Cu voia sau cu nevoia ei, trebuia să o duc. Știu, dar și mama și cu tată îmi vor binele. Mereu. Da, mami, dar ei sunt mai mici decât mine și au mai puțină experiență. Eu am mai multă experiență decât ei și atunci e normal că știu ce să fac cu tine, cum să procedez. Da, dar trebuie să-i ascult și pe mie, mi-e frică. Nu trebuie să-ți fie frică, este secretul nostru. E secretul nostru, nu trebuie să știe nimic de ei, da? Vedeți ce concepție are ea despre medicină, despre pastile? Nu e normal așa ceva. Dar sigur pastilele nu o să-mi facă nimica? Nu, mă, ascultă-mă pe mine, că eu știu ce fac. Promiți? Îți promit. Pe degețelul mic. Pe degețelul mic. Așa. Nici o problemă. Eu știu totul. Dar să nu-i spune mami și lui tata. Nu, dar eu sunt singurul om care îți vreau binele. Și părinții tăi îți vor binele. Dar eu sunt mai presus decât ei. Că am foarte multă experiență. Ok. Am crescut-o și pe mamia ta. O vezi? Ai văzut-o ce bine arată mamia ta? Da. Fac și bunicii pe plac. Să fie și ea bucuroasă.
Bine, bunică. De data asta o facem cum vrei tu. Da, ai încredere în mine. Ai văzut, nu s-a întâmplat nimic. Am fost la doctor fain frumos, s-a făcut o mică înțepătură și cu asta basta, nu se întâmplă nimic. Vom vedea cum stai cu sănătatea tu, nu că de-aia mergem la doctor. Da? Ok? Da. Bine. Vrei să mergem să facem cumpărături? Da, hai să mergem. Hai să mergem să facem cumpărături. Să-ți ia bunica ce-ți place ție cel mai mult. Știu ce-ți place ție cel mai mult. Simt că îi trădesc pe mama și pe tata. Sper să nu se spere pe mine. Doamne, ce bine că am găsit spațiul ăsta. Mi s-a luat o piatră de pe inimă, pe bune. Da, și eu sunt foarte bucuros. Să știi, ca și locație, ca și preț, e fix ceea ce ne-am dorit. Da, și știm și imaginez cum punem noi scăunelele alea acolo și masa aia noastră și când o să vină oameni. Chiar sunt super fericit. Și o să la fel, o să fim bogați. Da. Să fie bine. Bineînțeles. Eu aștept să începem, dar acum mai avem toate astea de făcut, dar tu logo-ul ăla. Să putem și noi să dăm drumul la site și să ne apucăm de treabă. Dar stai mă, Corina, puțin, ți se pare că stau degeaba? Adică muncesc, știi foarte bine, îmi prestează managerul, trebuie să deschide și compania asta, muncim foarte mult, adică am fost implicat și în alte chestii, nu? Da, da, trebuie să prioritizezi ce... Păi încerc, dar chiar am fost prins în alte chestii, nu e ca și cum am stat degeaba, nu? Știi foarte bine ceea ce am făcut. N-am zis că ai stat degeaba, iubitule, stai liniștit. Dar doar îți amintesc să-l faci, bine? O să-l fac, stai liniștită, bineînțeles. Okay. Într-o săptămână vă da drumul la afacere și sunt foarte, foarte bucuros. Chiar dacă a fost ideea lui să facem cursurile de nutriție și să ne obținem atestatele, eu am fost aia care l-am împins de la spate să facem. Mami, tati, mă doare rău capul. Hai, dragă, lasă-mă cu de-astea. Ce te doare capul? Am aici treabă. Ce te doare capul? Ce ai? De rău aici. Parcă îți făceai lecțiile sus. Te doare capul că îți faci lecții sau de ce? Am treabă, lasă-mă în pace. Stai puțin. Vină puțin la tati încoace. Ia, vină puțin. Măi, Corina, măi, fata asta frige foarte tare. Dar ce? Înseamnă că a ținut-o mama afară. Te-a ținut bunica afară? Doar am ieșit un pic. Deci femeia asta nu ascultă deloc ce zicem. Ce Dumnezeule? Probabil soacră mi-a stat cu ea afară, a transpirat, iar acum noi suferim și avem grijă de ea. Am atâta treabă de rezolvat, fix asta îmi lipsea. Acum să-i fie mirunei rău. Aveți și noi un termometru în casa asta să lăsăm temperatura? Pe naiba, avem termometru. Știi că nu ținem așa ceva în casă. Îi aduc niște... oțet să-și pune la șosete și gata, vino aici, mă. Hai, nu frige așa tare. Hai, stați aici, mă duc să pregătesc. Doare capul? Da, și gâtul. De cât timp? De hai că o să fie bine, da? Vine mâine acum, da? Stai așa, mămică, vreau asta de la tine. Ți-ai scris? Mai ai de scris? Nu. Bravo. Hai că o să fie bine, da? Totuși, ar fi trebuit să avem un termometru în casă. Eu nu sunt pro pastile, dar se întâmplă câteodată că acum să avem nevoie. O să-ți facă tate și o limonadă după, da? Și o să-ți treacă, bine? Să nu te mai gândești la asta, da? Da. Bravo. Hai uite că a venit mami. Întinge-mi ciudul așa. Știi că ăsta e leacul cel mai bun. Leacul băbesc e cel mai bun. Să vezi cum îți trece temperatura. Dar când eu îți zic de fiecare dată să nu ieși în frig pentru că o să răcești, te rog frumos să nu ieși în frig. Da. Și sper că bunica nu ți-a dat să mănânci altceva decât ce ți-am dat noi. Sigur, da? Da. L-ai ascultat pe tati, da? Da. Bravo. Ține-i tu așa, drag. Dacă nevasta mea crede că așa îi scade temperatura, atunci să fie ca ea. Hai, du-o la ea în dormitor, stai tu acolo cu ea până doarme și te rog să faci logo-ul ăla între timp. O să sau fac logo-ul, ți-am zis că o să-l fac. Hai, mămică, du-te. Hai, că o să fie bine. Hai. Hai. Nu te mai gândi la asta, da? O să fie bine, o să vezi, îți promite tati. Da, acum chiar nu am timp să merg cu ea la spital. Dacă după ce ne terminăm treburile e nevoie, merg cu ea, dar așa nu am timp să merg cu ea la spital. Mă, Corina, să știi că fata asta mică încă are febră. De 30 de minute stau cu ea și nu a scăzut absolut deloc. Să știi că sunt foarte îngrijorat. Cred că ar trebui să mergem la spital pentru că are și frisoane, tremur, adică crede-mă, nu e ok deloc. Ce spital, omul? Eu nu mă duc la niciun spital. Ție ți se pare că eu am timp de spital? Du-te cu ea la spital dacă vrei să te duci la spital.
Sunt foarte îngrijorat, crede-mă. Până la urmă, este fetița noastră, nu? Evident că e fetița noastră și o iubim, dar nu trebuie să o cocoloșim așa. Trebuie să se învețe cu stilul de viață pe care îl avem noi. Miriunie nu-i scade deloc temperatura. Dacă ar fi după mine, aș vrea să merg la spital. Dar până la urmă, ea este maică sa. Așa că trebuie să face cum spune ea. Și asta nu înseamnă să o cocoloșim. Mă duc și-i fac un freș și-i trece. M-aș fi dus eu la spital, dar m-am ocupat de acel logo. Că toată ziua mi-ai spus logo, logo. Acum ce pot face? Spune-mi tu mie. Dar nu te mai îngrijora atât dacă o să-i treacă, dragă. E o răceală, ce? Ok, hai că eu mă duc sus să mai stau cu ea. Fă-i, te rog frumos, freșul, da? Și ne vedem jos, bine? Da. Hai, te rog frumos. Cum să-i scadă febra în jumătate de oră? Scade într-o oră, două, când se trezește a doua zi dimineața. Și până la urmă, dacă nu-i scade, văd eu, îi mai fac ceva, o lămâie cu apă, ceva și scade. Doar îngerii o mai pot salva pe biata Miruna de nesăbuința, ignoranța și egoismul acestor părinți. Iar uneori îngerii au chip uman și se întrupează în bunici. Ce-ai mea, mamă, ești nebună? Ce bați așa? Adică cum ce am? Ai răbdare și o să vezi ce am. Bună ziua! Bună! Ce bați așa? Ce ai? Ce am? Unde-i copilul? Unde-i Miruna? Miruna doarme, mamă! Ce ai? Doarme? Mi se pare mie sau ori pe soacră mea? Ce scurletele astea în casa mea? Și vrei să știi neapărat ce am? Păi, vii așa, dai buzna, evident da, că vreau să știu ce ai. Da, am un motiv anume. Mamă sacră, femeilor, ce aveți? Ați nebune? Doarme copilul, trezim. Da? Treziți-l, ca să ne norocit copilul. Uitați-vă și voi ce analize are copilul ăsta. Uitați-vă și voi ce ați făcut din copil. Uitați-vă ce se întâmplă cu copilul. Tu ai fost cu copilul la analize, copilul da, nostru? Da, că e nepoata mea și am dreptul. Am și eu dreptul. Ca și tine. Mamă, soacră, ai stat în Spania atâția ani, ai venit acum și ceri drepturi? Noi am crescut-o, noi ne-am ocupat de ea, noi o îngrijim, noi îi spunem ce să facă, da? Nu poți să vii tu în viața noastră să ne faci tu nouă reguli sau să alegi tu ce faci cu copilul nostru, da? Te rugăm frumos. Ei, uite că am avut dreptul și mi-am luat eu dreptul singur atunci dacă n-am dreptul. Uitați-vă și voi, dacă vouă vă plac analizele alea, copilul ăsta acum l-ați crescut voi și ce ați dat să mănânce? Vegan, vegetarian, nu mai știu ce, uitați-vă că nu are calciu, nu are magneziu și nu are fier în organism. Deci copilul ăsta are o anemie acută. Ce vrea să spună cu toate lucrurile astea, că nu înțeleg? Zici că e isterică. Sunteți părinții responsabili. Ce-i cu voi? Tu nu trebuia să te duci fără voia noastră să duci copilul la medic. Dacă uite, noi suntem împotriva medicului. Ți-am spus eu să lăsăm cu vecina. Îi dădeam niște bani, 90 milioane și știam că e ok, nu? Lasă asta că vă op bani. Acum nu e vorba de bani, că banii au trebuit să-i ducem în altă păi, parte. Uite, și tu a fost la spital. Nu e ok ea. Că a făcut asta. Păi, ce facem acum? Mai eu am văzut copilul că este palid. Ați văzut. Și am văzut când îmi dădeai morcovelul să-l dau. Unui copil trebuie să-i dai de toate câte puțin, nu da. Abuz, să nu-i dai abuz de alimente. Vedeți multe dumneavoastră, doamna, bă, am văzut eu, nu-i prima oară. Toți nutriționiștii da, asta da. Spun, să nu faci abuz, dar să-i dai mama, puțin. Mama, noi am făcut cursuri pentru nutriție și asta am da, învățat noi da. Acolo. Cursurile tale au dus la analizele acelea. De asta nu-mi place ca părinții să se bage relația noastră. Uitați unde se poate ajunge. Maica mea nici măcar nu trece pe la noi. Am trecut orice limită. Știa foarte bine că nu suntem de acord cu doctorii și a dus-o la doctor. Măi, Miruna, tu ai febră. Știu, dar mami și cu tati nu mi-au luat. Nu ți-a dat niște o pastilă, nimica? Ars toată! Înțeleg că sunteți destul de buni, destul de bine documentați. Evident. În ceea ce înseamnă asta. Ok, atunci de ce nu v-a trecut prin cap? Ca măcar o dată la o perioadă de timp, să-i faceți un set banal de analize, așa cum se procedează. Nu vă bateți joc de copil. Nu vă bateți joc de Miruna. Nu vă bateți joc de ea. Haideți, doamnă, terminați, vă rog eu frumos, circul ăsta. Ok? Pentru că nu aveți cum să ne schimbați ideea. Câțiva ani de zile poți să o duci foarte bine, dar de la un punct încolo pot apărea probleme, mai ales în cazul copiilor. Pentru că tu, ca adult, ești deja format. Da, adică pentru unul de vârsta mea sau de vârsta ta, poate fi chiar mult mai sănătos și mult mai benefic să eliminăm carnea cu totul din ceea ce înseamnă dieta noastră. Dar pentru un copil de vârsta fiicei tale, nu este chiar atât de bine.
Nu accept nimic. Dacă voi vreți să rămâneți vegani sau ce sunteți voi, nu știu, nu mă interesează, nu vă bateți joc de copil. Nu vă bateți joc de Miruna. Nu vă bateți joc de ea. Haideți, doamnă, terminați, vă rog eu frumos, circul ăsta. Ok? Pentru că nu aveți cum să ne schimbați ideea. Ok? Nu aveți cum niciodată. Noi am plecat pe un drum, suntem foarte hotărâți, așa că nu aveți absolut nicio șansă. Și copilul ăsta nostru și îl creștem cum vrem noi. Ne-a povestit cumnata noastră din Spania că soacra mea este foarte, foarte băgăcioasă, dar nu am crezut. Dar uite că acum îi caudam dreptate. Măi, mamă, cu atitudinea asta tu nu o să-ți mai vezi nepoata. Nu, deci du-te înapoi la sora mea în Spania, acolo, nu știu cum ai zăpăcit-o de cap, stai cu ea acolo până la urmă. Nu, zău, eu să nu-mi văd nepoata. Păi... ce zici tu, draga mea? Ia lasă-mă să mă duc eu să-mi văd nepoata. Ia, ce aveți voi? Mă duc eu să-mi văd nepoata. Auzi, să-mi interzice ei să-mi văd nepoata. Miruna... Miruna, ce faci, iubita lui Buni? Ți-am zis să nu apelăm la ea. Ce ți-am zis e mama, până la urmă, și cine stătea cu copii? Uite și tu ce faci. Așa e trebuie Corinei. Ea a vrut ajutor din partea la maică sa, ea să sufere acum. Mai Miruna, tu ai febră. Știu, dar mami și cu tati nu mi-au luat. Nu ți-au dat nici o pastilă, nimica? Ars toată. Ce te mai doare? În gât te doare? În gât. Ai tușit de când ești? Așa. De când am venit acasă. Și de ieri, de când ai venit acasă, te-au lăsat să zaci așa? Doamne, doamne, ce să fac eu cu tine? Hai, stai, stai liniștită, că uite acum Bunii dă telefon la Sarbare și rezolvăm noi toate, dacă e așa? Da. Vai de mine și de mine, ia uitați-vă ce se întâmplă cu nepoata mea, uitați-vă, doamne. Să nu creadă că o să-și bată joc de ea. Dacă 8 ani au chinuit copilul, de acum înainte nu o să o mai facă, pentru că eu o să fiu alături de Miruna și o să am grijă să nu-și mai bată joc de copil. Ne certăm, de când a venit aproape fiecare zi ne certăm, mereu avem subiect de discuție, copilul are mai multe întrebări, de ce așa, de ce nu așa, chiar nu știu ce să mai explic. Da, tu, da, gândește-te că în weekend-uri n-am mai stat și noi liberi dacă n-ar fi mama. De bani am avut nevoie, n-aveam cum să plătim pe cineva să stea cu copilul. Ce sincer, mai bine plăteam pe cineva decât să ajungem în situația asta, de unde cred, bani, Andrei? Să se ducă mama înapoi în Spania și să le crească pe nepoatele mele, că eu cum m-am descurcat fără ea până acum, mă descurc și de acum înainte. Vă rog frumos, am și eu un caz. Am nepoata bolnavă, a făcut gripă. Are febră mare. Abia aștept să vină salvarea, să o ia la spital, să-i dea un tratament și apoi să am o discuție cu acești doi indivizi. Ce faci, măi, mamă, soacră aici? Vă rog frumos, ieșiți afară! Te rog frumos, acum eu să lași copilul afară, și să ieși tu afară. Ieșiți că am chemat salvarea și lăsați-mi copilul în pace. Uite, mă, ce-a făcut. Mama, ieși copilul nostru, te rog frumos să pleci imediat. Ieșiți voi afară, uitați copilul, uitați cum arată copilul. Uitați ce febră are, puneți mâna pe el. Pune mâna pe ea să vezi cum arde. Știu eu că se face bine, că i-am pus șosete cu oțet și o să facă bine. Ai rămas de pe timpul din 1907, toamna ai rămas, măi, fată. Eu i-am spus Corine să ducem la doctor cu fată, dar ea nu m-a ascultat. Păi se mai, la 40 febră mai pui șosete cu oțet? Păi ce să fac, mama, altceva? Păi ce să fac? Există tratamente moderne, dragă. Mamă, te rog frumos să pleci tu de aici cu tratamentele tale moderne. Uite, dar dacă nu vrei să-i dai pastile, medicamente, dă-i măcar cele naturiste. Mamă, nu mai face nimic. Doamnă, îmi pace. Păi ia vă rog febră. Hai, voi, afară că vine salvarea, hai. Hai afară, afară, nu am mai supărat să mă iau și la mătai. Păi chema salvare, tu n-ai chemat salvare la mine, lasă. Du-te că am chemat salvarea să salvăm copilul. E din altă lume, lasă, lasă. Du-te că am chemat salvarea să salvezi copilul, fă-i părinți nebuni. După o săptămână, Miruna și-a revenit, însă alături de părinții ei este doar o chestiune de timp până ce va fi din nou în pericol, iar lucrurile nu mai pot continua așa. Cum e posibil să lași copilul cu așa o febră de mare, să nu-l duci la un doctor, să nu-i dai o pastilă, să-i pui pur și simplu o șosețică în picioare cu oțet sau ce i-ai pus și o simplă cârpă cu apă umedă pe cap?
Mamă, astea-s remedii de când lumea și de când lumea trecea cu remediile astea, înțelegi? Eu prefer așa decât să-mi duc copilul la medic. Și de fiecare dată când copilul a avut temperatură, i-a trecut cu șosețica cu oțet. Ce vrei mai mult? Poți să-ți asumi un asemenea risc când vine vorba despre copilul tău? Tocmai, mie riscul mi se pare invers. Dacă o duc în spital și o uit acolo, înțelegi? Că nu se ocupă nimeni de ea. Acolo? Cum poți vorbi așa despre copilul tău, să o uiți acolo sau ce, v-ați obișnuit cu ideea asta, să o uitați ba pe la vecini, ba pe la bunica, ba pe la pe unde o fi? Nu, dar nu a fost o chestiune de viață și de moarte. Pe bune! Adică, bă, oameni, voi nu aveți un termometru în casă? Despre ce e vorba aici până la urmă? Cum îți dai seama dacă este o situație gravă de urgență sau dacă merge cu șosețelele cu oțet? Că și eu am un copil acasă, bun! Face febră, nu face febră foarte mare. Ok, apelăm la leacurile Băbești. Nimeni nu spune că nu funcționează. Dar dacă vezi că trece o oră, două, trei și copilul tău în continuare are 40 febră, ce faci? Îți asumi riscul ăsta? Ai idee unde se poate ajunge? Noi am citit pe internet ceva și noi avem încredere în ce am citit și sincer cred că au dreptate cei ce au scris. Joci la ruletă viitorul copilului tău, da? Pentru că pe internet poți citi și lucruri care într-adevăr te pot ajuta, dar marea majoritate a informației de acolo mai mult te bagă în ceață. Eu am ajuns cu copilul meu în spital și tot așa, din cauza temperaturii foarte mari. Și ce am văzut acolo m-am îngrozit. Era la un moment dat un băiețel mai mic decât fiul meu, părinții lui i-au dat antitermicul și s-au gândit gata, cu asta am rezolvat problema. L-au lăsat așa vreo 8 ore, Dumnezeu știe pe unde a plecat maică-sa. Știi ce s-a întâmplat cu copilașul acela? Ce s-a întâmplat? S-a nenorocit pe viață. Și-a prăjit creierul, înțelegi? În cazul fetei noastre nu e vorba de cazul decât o legumă. Și la fel, Ernest, oamenii aceia au gândit ca și voi, da? Gata, s-a rezolvat problema. Ce mai e nevoie să ne complicăm? Să... De ce? Din comoditate? De ce nu ați făcut asta? Noi vrem ce e mai bine pentru copilul nostru. Și nu e din comoditate, e pentru că știm că așa e bine. Nu vreau să bag toate pastilele în ea. Pot înțelege că voi aveți stilul acesta de viață, da? Vegan. Dar explică-mi și mie, un termometru, să-l ai în casă. Cu ce ți afectează asta e o greșeală de-a noastră vegan. Că nu avem termometru. Zic să vă ferească Dumnezeu ca dușmanilor voștri să fie în situația asta. Că se norocești copilul pe viață. Nu e de joacă cu așa ceva. Ernest, ne gândim poate pozitiv. Creierul suferi niște leziuni iremediabile. Noi, sinceri, vrem tot binele Mirunii. Și-a mai făcut febră așa când era micuță, am mai tratat-o așa cum am știut noi și a trecut. Am mers de fiecare dată. Ceva. Cum îi vreți voi binele când voi vă uitați pe internet și vedeți acolo niște bazaconi și aplicați pe copilul vostru? Nu sunt bazaconi. Nevoata mea. Ba da. Ba nu, nu sunt bazaconi. Miruna mie în spital mi-a povestit totul. Tot mi-a povestit ce faceți voi. Ba că o duceți la o vecină și o lăsați acolo, ba la niște prieteni. Ce fel de mamă ești tu, draga mea? Eu așa m-am procedat cu tine. Te-am dus în vecini, ți-am pus un pic de apă la cap, ți-am dat să mănânci un ardei gras, o bucățică de morcov. Mamă, nu e ca și cum nu-i dăm pentru că nu avem. Îi dăm așa pentru că așa am ales noi să trăim. Ați ales greșit. Nu e nicio problemă, este alegerea voastră. Înțeleg că ați ales să mergeți pe calea aceasta ca urmare a unui eveniment mai nefericit în familia ta. Și foarte bine, bun, vă felicit. Înțeleg că sunteți destul de buni, destul de bine documentați. Evident. În ceea ce înseamnă asta. Ok, atunci de ce nu v-a trecut prin cap ca măcar o dată la o perioadă de timp să-i faceți un set banal de analize, așa cum se procedează? Nu am vrut. Nu am vrut să-mi duc copilul analize, este copilul meu și eu decid ce fac pentru el, da? Pastilele ucid. Am văzut enorm de multe articole pe internet, m-am documentat foarte mult. Eu cred că copilul meu duce un regim de viață sănătos, da? Eu îi doresc tot binele. Nu-i fac ceva ce rău în privința mea. Pastilele cu analizele. Ce treabă au una cu Ernest, cealaltă? Ernest, dacă te duci și intri în lanțul ăsta, o să-ți dea medicea pastile. Adică este, știi, e bun, și până la urmă este alegerea ta, sistem. Dar te poți baza, în momentul în care ai niște analize, te poți baza pe niște cifre, da? Și te uiți acolo și vezi, stai așa să văd. A, fier ar trebui să fie 50, fiică mea are 40. Stăm bine, da? Și e alegerea ta dacă îi dai sau nu, cine te obligă nimeni. Cred că atunci când te îmbolnăvești... Organizația Mondială a Sănătății. Haideți, există. Doamnă. Voi în ce lume trăiți, dragul? Când te îmbolnăvești, te îmbolnăvești orice ai mânca, în doamnă. În ce lume? În ce? Unde trăiești? Mamă, aici unii pot să adevăr. Că poți să fii curat ca lacrima și să mor de cine știe ce, absolut, da? Absolut, absolut. Dar pe mine asta mă șochează, că până la urmă sunteți niște oameni educați. Niște oameni care aveți joburi, care aveți o viață, care ați realizat ceva.
și care vă comportați ca și când ați fi niște analfabeți, care nu știți ce riscuri sunt. Și spune-mi, Ernest, ce e ok? Să-mi dau copilul pe mâna soacră-mii? Să-i dea numai prăjel, numai cartofi, numai pui, miel și ce mai are apă în capul ăla, sărmăluțe și așa mai departe? Spune-mi tu mie, dacă așa trăiește mai sănătos, fac așa. Nici extrema asta nu este bună și nu am spus, asta vrea. Și nu am spus asta... niciodată că ar fi benefic așa ceva. Și ceva mă face să cred că din moment ce a reușit să o crească pe fiica ei, nevasta ta, și văd că n-a ajuns 260 de kilograme stând aici pe canapea, pentru da? Că am avut grijă de mine apoi, nu pentru ce m-a îndopat mama. Adică tu vrei să spui că ce, că ai crescut? Adică ce? Mama ei a greșit cu ea. Nu am spus că ai greșit, am spus că ai făcut ce ai putut să faci, da, atunci pentru tu, mine. Draga mea, când pentru erai, copilul meu, de ce eu? Când erai tu micuță și când te-am crescut, eu știi tu cum mâncai din farfurioară, chifteluțele alea și crăsimele alea care foarte spune bine. Soțul tău. Poate erau mai curate. Și știi cum ai crescut de bine? Și cu ciorbică și cu supică. Vorbim despre modul acesta de viață. Eu nu cred că dânsa ar fi în cealaltă extremă. Doamne, nu cred că dumneavoastră aveți o dietă exclusiv bazată pe carne. Nu cred că i-ați dat nepoții dumneavoastră carne de dimineața până seara. Și câte prăjele are acolo? Are numai prăjeli, înțelegi? Și te întreb altceva. Îl crești pe copilul tău în acest dom de cristal, da? Ferit de orice, păzit de orice. La un moment dat nu vei mai avea controlul. Că da? Pleacă în viață. Ce vei face atunci? Eu cred că deja îl vom forma până să aleagă ce e mai bine. Ai apucat să stai de să formează copilul. Ai apucat să îți povestească cât a ajuns ea să fie de marginalizată, de izolată, pentru că ok, are la acest școală, stil de viață școală. Și din păcate, bun, ne confruntăm cu niște prejudecăți. Dar voi nu vă gândiți un pic și la binele ei? Pentru că în felul în care voi ați creionat direcția în viață, în momentul în care ea va avea libertatea să aleagă, se va duce diametral opus față de ce i-ați interzis voi, tocmai pentru că i-ați interzis asta. I-am interzis pentru că este prea mică, da? Este prea mică, nu conștientizează și eu ca părinte cred că știu ce este mult mai bine corect. Pentru copilul meu. Ia înțeles asta cum, Ernest, pentru că noi arătăm, uite, arătăm ce se întâmplă cu animăluțele, arătăm că și ele sunt un suflet trebuie și că nu trebuie omorâte și că adică se poate hrăni altfel. Ceva, adică îi arătăm de toate astea. O facem conștient. De ce atunci la școală se uită la copiii care vin cu un sandwich cu un pic de salam sau vin cu un sandwich cu un pic de cașcaval? Păi nu știu ce mănâncă, și mi-a spus, da, sărace, sunt milioane de copii care nu știu să mănânce. Nu mai tu știi să mănânce. Da, săraci de ei. Sunt toți părinții fraieri și voi sunteți cei mai cool. Exact. Extraordinar. Unde te-a găsit fata mea pe tine ca ginere? Unde te-a găsit? Mamă, te rog frumos să nu te iei de Andreea. Unde te-a găsit să te ducă să te lase Doamna, acolo de unde te-a găsit. Liniștiți-vă, nițel, pentru că nu are sens să ajungem la niște alte probleme, pentru că până la urmă consider că suntem cu toții suficient de deștepți cât să putem să găsim o soluție în acest sens. Domnul Ernest, am să vă spun eu purul adevăr. Lor nu le place să gătească. Și au ales stilul ăsta de viață, că l-au găsit pe internet, vegan, vegetarian. Este un stil foarte bun pentru ei, care au pasat copilul ăsta, au făcut un copil și îl pasează de la unul la altul, apoi la vecini, la prieteni și au inventat. Doamne, nu știu dacă cunoașteți adevărul până la capăt. Înțeleg că fiica dumneavoastră nu și-ar fi dorit copilul atât de repede, la 20 și ceva de ani. Înțeleg că mai mult ginerele dumneavoastră așa este, draga mea. Adică, stați pe dumneavoastră, nu știți despre asta? Tu n-ai discutat cu maică-ta lucrurile astea? Nu, maică-mea a fost plecată cu... Mă rog, nu... Și noi suntem împreună de mult timp, așa că nu cred că trebuia să dăm raport dar tuturor ce asta. Se întâmplă. Ok, am înțeles. Bine, și apoi ați mai spus un lucru, stați că poate n-am înțeles eu bine. Că am probleme, nu? Ați mai spus ceva cu o afacere, cu... Să facă din acest nici lucru... Nici nu știe? Nu, noi nu discutăm cu maică-mea, noastre, pentru că ne certăm tot timpul când ne vedem pentru alimentația Mirunei. Adică eu nu pot să am nicio discuție cu mama. Suntem adică doar în contradictorii. Adică ca și cum eu aș fi babau. Nu e ca și când faceți ceva ilegal, nu e ca și când
până la urmă vorbim despre un business. E treaba voastră dacă vreți să faceți asta. De ce trebuia să-i ascundeți? Nu înțeleg. Păi de ce să-i zicem? Ca să nu putea să dea niciun sfat, nu știe despre ce este vorba, adică de ce să vorbim cu ea, că nu putem primi nimic benefic din partea ei. Dar cine sunt până la urmă? Ești una care e împotriva noastră. Care stat în Spania, nu sunt împotriva de zile, voastră, sunt împotriva stilului vostru, Dan. Că nu pot eu ca mamă să fiu împotriva ta, fiind copilul meu. Ați abordat un stil de viață care Mirunei îi face rău. Aici e problema. Despre noi asta credem discutăm. În stilul ăsta de viață. S-a văzut, cel dragă, după analiză. Ce face bine Mirunei. A, îi face să bine trăiască că știe cu sufletul să nu boala, miruțe, și da? Cu boala să meargă, da? Da, să trăiască cu sufletul. Mamă, să nu omoare, să moare. O secundă. Pui foarte mare accent pe treaba asta, da? Cu sacrificatul animalelor. Ok. Ai văzut vreodată vreun documentar cu animale în sălbăticie? Ai văzut ce cu animale în sălbăticie? Uh-huh. Am văzut și cu animale în sălbăticie. Ai văzut ce se întâmplă când niște lei sfâșie o zebră? Sau poate nu s-a uitat nici pe Discovery, da, că le face animalul rău. Acela te-ai mai uitat și suferă la documentarele alea în care se crește industrial pentru a se mânca, deși nu e nevoie? Suntem 7 adică miliarde de oameni, vorba. Trebuie să fim hrăniți. Poți cumva să mănânci altceva. Nu e vina mea nu că să crești, să aduci un suflet ca să-l omori apoi în cele mai barbare moduri. Păi stai puțin, că din... N-are sens că discuția... El n-ar trebui să existe, în primul draga rând. Mea, dar animalul? Nu ne ajută în momentul de față o discuție despre, ok, cum sunt sacrificate animalele și de ce. Că ceva mă face să cred că totuși nu. Ei, sunt niște norme, asta. Nu te duci și îl împuși pe porc în cap. Adică... Ernest, uite-te, da? Sunt niște documentare. Există niște alte metode care sunt cât de cât mai umane. Nu chiar. Nu. Dar, mă rog, discuția asta nu ne ajută niciun sens pe noi. Pe mine mă interesează să știu... Până la urmă, bun, ați ales modul acesta de viață pentru copilul vostru. De ce ați fost atât de comozi încât să nu urmăriți, bă, stai un pic, progresăm sau regresăm? Ce se întâmplă cu fica noastră? Am crezut că dacă nu se îmbolnăvește și nu îi se întâmplă nimic, este de bine. Spui că ai și-a citit fost bine foarte până multe acum lucruri pe internet. Extrem n-a de avut multe o curiozitate. Se pare că ai citit doar copii. Părerile unora sau ale altora. Trebuia să citești niște studii, pentru că există studii făcute de niște organisme destul de prestigioase care s-au întins pe câțiva ani, în care au urmărit exact ce se întâmplă cu acest fenomen. Și ca să vezi, câțiva ani de zile poți să duci foarte bine, dar de la un punct încolo pot apărea probleme, mai ales în cazul copiilor, pentru că tu ca adult ești deja format, da? Adică pentru unul de vârsta mea sau de vârsta ta poate fi chiar mult mai sănătos și mult mai benefic să eliminăm carnea cu totul din ceea ce înseamnă dieta noastră. Dar pentru un copil de vârsta fiicei tale nu este chiar atât de bine. Adică pot întârzia inclusiv, adică pot să apară inclusiv anumite întârzieri în dezvoltarea ei psihică, în dezvoltarea creierului ei. Iarăși sistemul imunitar, ai crede că e mai bine, dar până la te-ar omorâ. Ok, există inclusiv carne din surse bio. Hai să vorbim despre pește. Până la urmă și peștele, ok. De ce nu-i dai ocazional o carne de pește? Nu. Nici pește. Ocazional, adică ce de ce trebuie are să fiți în... Are, doamnă. De ce trebuie ce să fiți neapărat... Afară de fructe toate au. Repet, ați avut în față niște analize, n-ați început să vă îngrijorați, să vă puneți niște întrebări, dacă oare e bine ceea ce facem, calea pe care mergem cu fica noastră? Am să găsesc eu altă cale, am să merg de fapt pe alte căi, care ca căi, să doamnă, vă că fac să înțelegeți că voi cu Miruna sunteți pe o cale greșită. Sunteți pe o mare cale greșită. Da, doamnă. Și atunci o să vă fac eu altfel. Altfel o să vă fac ca să nu mă mai... N-ați făcut destule deja, mai aveți, adică aveți da, una da, da, să n-am mai am, adică mai am, mai adică am, sigur că e... da, sigur, că-mi pasă. Ce, mamă, ne-ai chemat și ambulanță, dus-o și la spital, ce mai vrei? Și nu mă opresc aici, dar nu mă opresc aici. E ceva de condamnat, pe bune, că a chemat salvarea. Stilul în care a făcut-o, da, e de condamnat. Deci sunt pur și simplu șocată de voi. Ce am aflat eu astă seară, deci nu este bine deloc ceea ce faceți. Nu știu, copilul ăsta am înțeles că nu a fost dorit. Nu a fost ce era îngrijit. Să facem, stați puțin, că nu e chiar așa. Adică fiica dumneavoastră a considerat că nu era e momentul potrivit, că era prea devreme. Trebuia să-mi înțeleg dezvolt că tatăl cariera, și-a dorit foarte mult acest copil, pentru că de altfel... Mi-am dorit, înțeleg... am încercat și înainte, nu s-a concretizat, dar uite că până la urmă... Vor să-și deschidă o afacere. Bine, vor să-și deschidă o afacere, să fie patron. Dar asta nu înseamnă ca să chinuie acest copil, păi tu la vecina, nu să le faci pe toate. Din păcate, tot pentru ea. Despre alimentația fiicei voastre. Și de educație. Și știți foarte bine asta.
Știți foarte bine că vă este foarte comod să o pasați ba de la unul, ba de la altul. Vă este foarte comod să o lăsați cu bunica, să o lăsați cu vecina. Haideți să nu ne mai ascundem după deget. Da? De câte ori n-am chef să fac temele cu ea, nu vreau să nu știu ce, ocupă-te tu, că da, de ce să fac eu asta, las-o că se descurcă. Până la urmă, cum puteți să spuneți că îi vreți binele? Cum? Adică, faceți chestia asta ca să ce? Cineva, ca să aveți o explicație că... Da, mi s-a părut și mie că am bătut cineva. Nu, stai jos, că e pentru mine, nu te deranja, dragă. Nu, mama ta are și musafiri, deci... Aduceți-vă, doamnă, și familia și ne mutăm toți aici. Ar fi cel mai ok așa. Abar nu. Adică, până la urmă, voi de ce ați adoptat stilul acesta de viață? Ca să aveți o scuză, o explicație? Bună seara. Seara. Alina Păun sunt. Doamna Alina Păun, de la Protecția Copilului. Wow, uite ce treabă are. De ce s-a dus? Haideți, doamnă, că deja mergeți mult prea departe. V-am promis, părinții, da? Părinții copilului. Corina și Andrei, zic bine, da? Andrei, liniștește-te, știu că este vorba despre asta. Știu că mama e o problemă pentru cum a rezolvat ea lucrurile, cum a crezut ea de cuvință că trebuie rezolvat. Dar acum hai să ne concentrăm un pic la Miruna. Doamna învățătoare mi-a spus că Miruna s-a uitat la niște filmulețe cu niște animale chinuite, ucise. Știați că aceste lucruri în timp poate să-i creeze niște traume? Vreau să ne păstrăm stilul de viață vegan, pentru că absolut, e ceva în care credem, da? Doar că o să-i facem analizele fetiței, o să vedem ce îi lipsește și vom suplini lipsurile alea. Doamnă, pe bune, s-a dus Protecția Copilului. Dar ce treabă are asta? Ați mers, doamnă, ce căutați nu aveți aici? Limite, deci. Păi haideți să vă explic ce caut aici. Să nu credeți că eu am venit așa doar pentru că m-a contactat dânsa, mama dumneavoastră. În urma detaliilor, am mers la școala Mirunei, am vorbit cu învățătoarea. Doamna învățătoare mi-a spus că Miruna s-a uitat la niște filmulețe cu niște animale chinuite, ucise. Știați că aceste lucruri în timp poate să-i creeze niște traume, depresii? Noi sperăm să o ajute doar să conștientizeze că nu e ok să mănânce să-i animale. Să-i niște filmulețe gândit, cu da. Niște animale schinjuite? Cum vă simțiți voi când știți că Miruna este marginalizată? Ce ați făcut în privința asta? Noi dăm iubirea de care suntem capabili acasă. Păi care iubire? Că bunica mi-a spus alte lucruri. Ce ai zis, mamă? Că mai stă cu vecina. Adevăr. Că a fost un copil nedorit. Cruntul adevăr. Ernest, eu îmi iubesc copilul, înțelegi? Chiar dacă zic eu la nervi că nu știu ce. Eu nu neg asta. Adică despre ce vorbim? Dar până la urmă, realitatea este alta. Până la urmă, realitatea este că pica voastră și dacă dânsa o să o ia la întrebări, Miruna va spune adevărul, da? Petrece destul de mult timp cu vecina. Infinit mai mult timp cu bunica și cu vecina decât petrece cu voi doi. Da, pentru că nu avem ea, timp. Ernest, nu. Trebuie să facem această afacere și să facem bani, nu? Din păcate ne confruntăm cu asta. În micul timp pe care îl avem împreună... Îl mai lăsați la vecina. Nu, îi oferim iubirea pe care o avem, îi dăm să mănânce sănătos. Mie mi se pare asta o dovadă de iubire. Clar. Dar analizele pe care mi le-a arătat bunica... cu atâtea carențe. E prima oară când s-a întâmplat în 10 ani, de 3 ani de când facem chestia asta, este prima oară când s-a întâmplat. Și voi după și 3 ani de zile că... v-ați gândit să... Este copilul nostru și așa l-am educat. Nu s-au gândit să-i facă un set de analize. Bunica a luat inițiativa, înțelegeți? Deci analize pe care mi le-ați arătat, dumneavoastră le-ați făcut. Din propria inițiativă. Lămuriți-mă și pe mine, genul acesta de situație, da? Cu un copil marginalizat, cu un copil care putem spune că are o alimentație mai proastă din moment ce analizele ies în felul acesta. Unde întâlniți? Păi unde o întâlnim? În familiile cu probleme, care nu muncesc, care sunt bolnavi, care au WC-ul în fundul curții. Eu mă uit la dumneavoastră în casă, e o situație total diferită. Nu mi se pare normal
ca la astfel de condiții să vin la un copil care are anemie severă. Da, da, se mai întâmplă. Nu e vina noastră. Din păcate nu a asimilat organismul este ce i-am dat. Este vina voastră pentru că ați optat să mergeți pe această cale, dar nu v-ați interesat să vedeți ce rezultate avem, să-i faceți un banal set de analize o dată pe an, oameni buni, adică repet, nu trăiți undeva în vârf de deal, să nu știți de pe bune. Da, nu știu, hai, vrei să mergem un pic să discutăm între patru ochi, să, că nu... Mi-ați luat așa prea, totul mi se pare extraordinar unde s-a ajuns această situație. Este cruntul adevăr. Voi v-ați dorit-o. Chit că nu vă place, este cruntul adevăr. Revenim imediat, ne scuzați. Mai e ceva de zis? Mai poate fi adăugat ceva? Uite și tu ce s-a întâmplat, ce ne-a făcut maică-ta. Deci de când a venit din Spania, numai și numai minuni în fiecare zi se întâmplă. Numai lucruri, uite și tu ce se întâmplă cu copilul nostru, am avut subiect de discuție, toată lumea vorbește despre noi, că ce se întâmplă cu ea, că ale, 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 ale. Mie unul sincer nu-mi convine și Andrei, chiar sunt foarte nervos. Andrei, liniștește-te, știu că este vorba despre asta, știu că mama e o problemă pentru cum a... rezolvat ea lucrurile, cum a crezut ea de cuvință că trebuie rezolvat, dar acum hai să ne concentrăm un pic la Miruna. Că am ajuns la ce am ajuns acum și știm ce se întâmplă cu fetița. Bun, și ce vă faceți? Pentru deci că nu vă imaginați că eu acum i-am dat fetiței să mănânce ceapă prăjită. Nu! Nu, dar ei nu acceptă nimic, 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 nimic. Ați auzit? Nici măcar peștele. Nu, aici este problema. Eu nu am îndupat copilul când a venit la mine să zic, ia, aia, ia, aia, nu. Dar m-am speriat și pentru că dacă n-am fost lângă ei, într-adevăr, aveți dreptate, m-am speriat când fetița, deci când îi arătam ceva, era traumatizată. Să zic, uleu, nu mănâncă, nu-mi dă voie tata și cu mama să mănânc carne. Tot ce se întâmplă acum este numai și numai din cauza noastră, asta pentru că noi nu ne-am asumat chestiile care vor urma după, nu ne-am gândit în viitor ce... Nu știu, ce urmări poate avea asupra copilului nostru, da? Noi ne-am dorit foarte mult să aibă un regim de viață sănătos și uite că, din păcate, este pus la zi din voluntar. Adică oamenii nu înțeleg chestia asta, este și o chestie nouă, este o chestie ciudată. Adică eu nu vreau ca copilul meu să fie pus într-un colț și arătat cu degetul, înțelegi? Adică chiar a trebuit să găsim o soluție, am muncit și foarte mult, am neglijat-o, până la urmă copilul nostru. Asta e problema și ne-a fost lene să gătim, ne-a fost lene să stăm cu ea, adică... Trebuie să ne asumăm și trebuie să găsim o cale de mijloc. Poate și abordarea dumneavoastră trebuia să fie... Poate că n-am avut metodă pedagogică, da. Un pic altfel, pentru că... E clar că vi l-ați pus pe Andrei în cap, cred, e clar cred. Că din momentul acesta orice ați face, chiar și tot binele din lume, nu va fi suficient pentru generele dumneavoastră. Observ că și poziția fiicei dumneavoastră nu este una... Ce faceți dacă până la urmă, ok, oamenii ăștia zic, nu mai avem nevoie de tine, nu vrem să mai vezi pe Miruna. Ok, eu sunt cu sufletul împăcat că mi-am salvat nepoata. Dar tu ești conștient, Andrei, că noi ne-am neglijat copilul? Ești conștient. Deci, de când am născut-o, am lăsat-o ba pe aici, ba pe acolo, ba n-avem timp de ea, ba n-avem timp să ne ocupăm de alimentația ei, că de-aia am și devenit vegani până la urmă, la început, știi? Apoi, da, ne-am dat seama că e ceva foarte bun, dar am neglijat-o pe Miruna. Trebuie să fim conștienți că e vina noastră. Și că noi trebuie să ne schimbăm și că trebuie să-i oferim fetei astea iubire. Domnul Ernest, credeți-mă că eu nu le vreau rău. Nu că sunt tot fel conștient. Dar... Și eu încerc să vă ajut, adică da, să vă mulțumesc. Fac să înțelegeți că totuși, până la urmă, singura cale este comunicarea. Da, și singura cale la care am gândit acum și am vrut să le fac un bine, vă spun un pur adevăr. Doamna este vecina mea, nu este de la protecția copilului. Dar ca să-i sperii, să trag un semnal de... Da, domnul Ernest. Așa am abordat situația, ca să-i atrag atenția, să le atrag atenția la copiii ăștia ai mei. Am vrut să-i sperii. Am vrut să-i sperii. Ce să fac mai mult? N-am, nu mai știu ce să le fac. Într-adevăr, poate n-am găsit altă metodă mai bună. Dar m-am gândit, asta a fost singura rezolvare. Să-i sperii ca ei să apuce pe calea cea bună. Dacă nu, pe de fetiță măcar să aibă grijă. Măcar pe partea psihologică. Vreau să ne păstrăm stilul de viață vegan, pentru că absolut, e ceva în care credem, da?
doar că o să-i facem analizele fetiței, o să vedem ce îi lipsește și vom suplini lipsurile alea. Du-te, te rog frumos, vorbește cu mama ta, vorbește cu doamna de la protecția copilului. Încă mi se pare extraordinar că se află aici, dar hai să găsim o soluție și hai să fie bine, da? Bine, hai, du-te. Mă doare sufletul că e nepoata mea. Ce să fac mai mult? Uite, am discutat cu Andrei și recunoaștem până la urmă că da, am greșit și noi. Ne-am impus punctul de vedere și modul de viață asupra Mirunei, fără a verifica dacă organismul ei și mediul ei înconjurător, colegii și toate cele sunt în acord cu stilul nostru de viață. Cea mai mare problemă nu ar fi acest set de analize, care până la urmă nu este ceva catastrofal, nu e ca și când, Doamne ferește, suferă de vreo boală, da? Se poate repara, există suplimente, adevărat. Există inclusiv care să îți îndeplinească condiția ta să fie vegane, da? Da, da, dar, ținem. Dar cea mai mare problemă a Mirunei ține de integrarea ei, da? Așa este. În mediul în care ea crește, la școală, dar nu poate continua așa. Va ajunge să vă urască pentru că i-ați impus stilul acesta de viață. Pentru că la vârsta aceasta, copiii nu au cum să vadă ceea ce vreți voi să o învățați pe ea. Pentru ei este o ciudățică care mănâncă doar morcovi și avocado și mai știu eu ce. Iar asta o va afecta în viitor. Da, poate. Poate că n-am văzut eu de la început asta, aici dar este adevărata miză. Adevărat. Aici este adevărata miză, înțelegi? Ai de gând să faci o schimbare în viața voastră? Da sau nu? Da, mamă. Da. Bravo. Vreau să fac această schimbare pentru că binele Mirunei este pe primul plan. Mă bucur că ați înțeles asta. Mă bucur că până la urmă ați înțeles asta. Mami, cum o iubești tu, așa o iubesc și eu, dar înțelege că modul în care tu ai procedat n-a fost deloc ok. Dragă, adică mama, să-mi aduci... Mamă, să-mi aduci protecția copilului pe cap, asta nu e bine deloc, deloc. Nu mi-ai dat altă șansă. Nu mi-ai dat altă șansă. Îți mulțumesc foarte mult că mi-ai fost de mare ajutor. Mulțumesc din suflet. Poate mi-am salvat copiii. Stați niște. Uneori o minciună poate să salveze niște lucruri. Doamne ajută. Mulțumesc. Orice adult este liber să aleagă ce consideră el că îi se potrivește. Însă nimeni și nimic nu îți dă dreptul să pui în pericol sănătatea unui copil, indiferent de motiv. Egoismul și iresponsabilitatea părinților Mirunei au fost evidente. Însă eu vreau să atrag atenția asupra conceptului de veganism la copii. Întreaga lume medicală atenționează asupra pericolelor la care sunt expuși acești copii dacă li se aplică alimentația vegană în timpul creșterii. Sunt lucruri dovedite științific, iar noile curente vegane sau ro-vegane prezintă riscuri pe care copiii dumneavoastră nu le merită. Lăsați-i să crească și să decidă pentru viața lor. Le sunteți părinți, deci protejați-i. Dacă nu-mi iese chestia asta cu modelul, nu trebuie să fac ce fac. Dacă eu zic că-ți iese. Asta e șansa ta, acum ori niciodată. Hai să te văd. Hai, încă o dată. Bravo! De ce umbli în banii mei? Păi, am luat și eu de o bere acum. Vezi că peste o săptămână vine ziua Ioanei, ce facem? Ai uitat! Normal, deci mă și gândeam, cum mai putea să ții tu minte asta? Am prins-o. Păi? Petrecerea se anulează, cred că n-au ei bani. Ar trebui să ai și tu puțină demnitate, ce? Stai să-ți organizeze prietenele tale ziua ta? Ar trebui să ai tu demnitate, că-mi lași prietenii să-mi organizeze majoratul, în loc ca tu, ca mamă, să fii organizat ceva. Abia aștept și cum o să fie? Sunt convinsă să fie super tare, doamne, abia aștept. Trebuie doar să trec de frica de avion și ajungem și nu o să fie nicio frică de avion. Ioana! Ce se întâmplă aici? Ioana, stai pe loc, copil. Poliția. Dorina, calmează-te, liniștește-te. Ce să mă liniștesc? Nu s-a întâmplat nimic. Din fericire, pericolul a trecut. Nu s-a întâmplat, am reușit să intervin la timp.